Di cosa? Qui, in causa qui. Controllo. Quella in causa a Napoli che ha venuto a cesare del CIS. Dai, Era firesc, era nevoie de o astfel de Nu știu, nu știu, nu, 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 nu știu nici eu nimica. Deveniră inopinant oamenii, eu știu ce... S-a speriat oamenii, a venit rău. Ce zi, maică mea, nu e psui cardiacă? Sperietură din cauza... Nu, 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 eu știu ce să mai zic, nici eu nu mai știu. Fostul premier Victor Ponta a comendat acțiunile în forță ale inspectorilor ANAF în piețe. Sigur că mă enervează și pe mine când aud că se duc tot peste tarabe, peste ce am văzut și eu la televizor. Bătrâne și așa. Dar știți de ce fac? Pentru că din luna ianuarie sau februarie încoace, când la șefia ANAF a venit un domn foarte educat altfel și bine pregătit, dar care a lucrat și va lucra când pleacă din guvern la niște mari firme multinaționale. De atunci și până astăzi nu se mai controlează niciunul din marii contribuabili. Și atunci unde să se ducă antifrauda? Se duce la mărs, la aia mici. 55% din veniturile bugetului de stat în România se fac de primele 1000 de companii. Acum niciuna dintre acestea nu este controlată de ANAF, iar inspectorii antifraudă dau iama la micii comercianți pentru a avea activitate. E, dacă la alea 55% pe care le-am strâns în mod legal, nu se mai duce nimeni. 600 nu au fost controlate deloc și în perioada în care erați dumneavoastră prim-ministru. Așa e. Și am început și am scos și... E, acum, din alea 1000, nu mai e controlată niciuna. Și atunci, unde se duc? Liniștiți. Se duc peste tarabagii, peste firme mici, peste... Inspectorii ANAF din Târgu Jiu au controlat în ultima perioadă doar micii producători și comercianți. În special, bătrânele care vând verdeață au fost amendate. La cel mai recent control, o bătrână din Piața Mare a fost luată cu ambulanța. Femeii s-a făcut rău când inspectorii antifraudă au năpustit pe taraba sa.